Bună dimineața! Plecăm de la cod QR. Acum descanați cu telefonul mobil ca să aflăm detalii în plus ale oroscopului despre care vorbim chiar acum. O zi cu provocări. Berbec, o să vă iese banii din cont și o să faceți progres pe afaceri, dar și de viață personală. Taur, vine cineva care vă dă un nou proiect de învergură și o să scoateți bani. Gemeni, inițiativele vă reușesc și o să faceți în mare parte că aveți idee. Rac, o să faceți progres pe afaceri, dar și de viață personală și o să mergeți la un studiu. Leu, e cineva apropiat ca să mai doriți să vă puneți în valoare în niște calități. Fecioara, vi se pot face bani dintr-o aceeași sursă particulară pentru natură jului și o să iasă bani în perspectivă. Balanța, o să vă puteți mișca cu relația sentimentală și o să mai luați gadgeturi. Scorpion, întrevedere cu cineva care vine o ofertă, propunere de afaceri și o să faceți acum niște bani. Săritător, provocările au de mult să mai există, să relaționeze cu niște șefi de breaslă. Capricorn, vine cineva cu oportunitate, pentru că ne aveți și în perioada asta. Varsător, o să află cineva care nu v-a pus speranțe noi și o să faceți autoprevizionarea, dar și în carieră. Pești, se poate să vă puteți reinventa cu niște colegi cu de breastă, că să spuneți o roadă de afacere. O zi cu provocări.